În fiecare an, pe 23 mai, se sărbătorește Ziua Națională a Românilor. În țara noastră, conform recensământului din 2022, sunt 27.000 de macedoni. De-a lungul timpului, mulți dintre ei s-au remarcat în diferite domenii în care au făcut performanță. Constanța se mândrește cu Simona Halep, Gheorghe Hagi, dar și regizorii Stere Gulea și Toma Enache, născuți în localitatea Mihail Cogălnicianu. Ziua în care sultanul Abdul Hamid al II-lea a recunoscut ca populație distinctă a românii în Imperiul Otoman, dându-le dreptul să aibă școli, biserici pe limba lor. Se împlinesc pe 23 mai 117 ani de când sultanul Abdul Hamid al II-lea a recunoscut printr-o iradea, printr-un nom, printr-o lege, a recunoscut existența poporului armân ca popor distinct în Macedonia, în Balcani. De atunci, fiind recunoscuți, ni s-a dat voie să alegem muhtarii, să ne alegem primarii, am început să avem consilieri în cadrul, cum era sistemul legislativ în Imperiul Otoman, aveam consilieri care în armânește se cheamă gherunda, deci și iată că am evoluat până în acest moment în care am ajuns la Consiliul European. Paidușca, Ceancu și Pamporea sunt doar câteva dintre dansurile cunoscute și iubite de toți românii. Lilice, lilice. Lilice din moara lor, lilice, lilice, lilice din moara lor. Ha, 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 Întâlnirile macedonilor sunt pline de bucurie, voie bună, cântec, dans, dar și bucate tradiționale foarte gustoase. Mâncările tradiționale pita, adică plăcinta făcută din praz, din toate felurile, la fel ca și românii, din curcubetă, cum zicem, adică dovleac, și apoi întotdeauna ne strângem cu renumitul miel, nu numai de Paște, cu fripturile făcute la cireap, adică la cuptor, mai ales la sate. Adză-te, ziua armâinilor de iucido, ți poți vă spun, zbânează armâna mea. Zduțem alargu limba armânească, adețile armânești, să ne învițăm cilimeanii să zburască limba, să ne învițăm cilimeanii că avem un isturie cu care ne mărim, cu care ne hârsim, suduțem malargu, să ne vedem cu ghinii ca fian așe tu sărbătoare. Ninga onoară, zbânează armâna mea, iucido bânează ea.